să zicem. Da. Berbecul, începem cu berbecul. El formează un triunghi de foc. De foc. Cine? Așa, cu cine se asortează cu celelalte două semne de foc, cu leul și cu săgetătorul. Și apoi cu zodia de peste zodia lui, deci nu cu taurul, ci cu gemenii, cu zodia din partea opusă cu care există atât atracție cât și respingere, așa funcționează relația și am văzut că de cele mai multe ori în prima parte a vieții, mai mult în tinerețe, relația asta funcționează și e bine dacă relația rămâne pentru totdeauna, dar de obicei mai sunt niște fluctuații pe acolo. Se mai divorțează, se mai recăsătoresc, cam așa funcționează pe această opoziție. Deci cu zodia din partea opusă, care reprezintă casa partenerială, casa mariajului. Și după aceea cu două zodii în urmă, care înseamnă unghi de 60 de grade armonie, sextil. Și pentru berbec este vărsătorul. Și lucrurile merg bine dacă avem aceste noțiuni de început. Dar după aceea trebuie să ținem cont de personalitatea berbecului, adică de fapt compatibilitatea. Ce înseamnă la prima vedere? Soarele unuia, da, cum vorbim acum despre berbec, soarele în berbec în relație cu soarele din leu, să zicem, da? Înseamnă doar tipul de personalitate, caracterul, personalitatea, da, și trebuie să vedem cum poți să faci casă bună, cum poți să te înțelegi cu cineva din zodia berbecului. El este foarte energic, foarte îndrăzneț, vrea să se rezolve totul acum și foarte important este, dacă nu ești din aceeași zodie de foc așa ca și a lui, să ții pasul cu el. Și atunci relația merge bine, ei fac echipă, fac totul împreună și ritmul este cel care ajută foarte mult în această relație și ei pot să construiască mult împreună. Dacă nu ești de tipologia asta, lucrurile încep să scârție și important este cineva să mai lase de la el ca lucrurile să aibă totuși un numitor comun. Asta e când vorbim în cazul ăsta despre berbec, o zodie de foc și care are aceste nevoi, da? El este un tip cu multă personalitate, are multă energie și vrea să facă destul de multe lucruri și trebuie să vrea și celălalt să nu fie pasiv sau doar dacă berbecul vrea să-i facă aceste cadouri, toate lucrurile frumoase, cadou partenerului și el să nu facă nimic. Doar așa pot să meargă lucrurile, dar altfel trebuie să ținem cont de tipul ăsta de personalitate. Un om cu energie, un om îndrăzneț, inițiatorul, pionierul, zodia locomotivă, da? Și noi trebuie să ținem pasul cu el și să facem echipă. Asta e important într-o relație, să nu simți că trebuie să stai după celălalt, adică să simți că e una și aceeași persoană. Da. Ăsta e idealul. Da. Și de-aia vorbim puțin despre asta, ca să știm la ce să ne uităm, de ce să ținem cont și să observăm, de fapt. Asta e important într-o relație. Taurul cu cine se înțelege bine? Taurul